tutte uscire, vici ora băuturii, a tot felul de vicii de peste viața ta, te rog în dimineața asta, aleluia, în timp ce lauzi, în timp ce lauzi, te rog uși, să deschid uși, Iisus este libertate, Iisus te face liber, oamenii vor să te lege, Iisus vrea să fii liber, religia vrea să te lege, Iisus te vrea liber, aleluia! Aleluia, așa. Ridică-ți mâna în dimineața asta și spune, Domnul, sunt liber, de greșit, de uitire, de dată iubire, doar pe toate lăuda. Așa, acela prezența Domnului peste noi în dimineața asta, să ne descoperă taina Lui, să ne descoperă slava Lui, să ne spăluie slava Lui peste noi. Aleluia, nu este un spectacol, ești înainte lui Dumnezeu. Aleluia, lasă-ți lacrimile să spulgă, lasă-ți inima să vibreze, lasă-ți mâinile să se miște, închină-te înaintea Lui. Elimina noastră la vata casa iarăși, și che veloce in chiamare, però questo figli per lo sarai. Alleluia, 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 ti strappa il sacco di sale, e vero, quello che ti strappa il sacco di sale, all'incontrerai e liberai, e fracassi per mangiare per tuiri, lauda, laude! Alleluia! Puterea lui Dumnezeu e la lucruri. Puterea lui Dumnezeu e eliberează. Puterea lui Dumnezeu e eliberează. Eliberează și aici. Și acolo în țara pentru care te-ai rugat. Aleluia! Puterea lui Dumnezeu e aici. Aleluia, aleluia! Duhul Sfânt aduce eliberare peste mulți în dimineața asta. Aleluia! Vezi mâna Domnului de lucru aici. Aleluia! Aduce despădărare peste tine. Chiar în momentul acesta Domnul se despădărează. Rupe lansuri! Essa daia para canzonire di seria. Essa bella voce. Aleluia! Haideți să ne ridicăm în picioare, liberi! Plini de bucurie! Stata pe umerii tăi, sovară lumii, în poate lua chiar acum, dar ta. Și mare ești tu, ce liber să cânte, ce mare ești tu, ce mare ești, Dumnezeu. Amânare cântă, ce mare ești, ce mare ești tu, ce mare ești tu, ce mare ești. Aleluia! Cine iubește pe Domnul să laude! Laude pe Domnul să iubești! Cine iubește să laude! Cine iubește să laude! Aleluia! Vrednic este Domnul, vrednic, vrednic! Aleluia! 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 Lucrul noi vrea Domnul să facă pentru tine! Domnul pregătește ceva nou pentru tine! Este gata să se întâmple. E ceva ce nu mai fost. E ceva de care n-ai mai experimentat. E ceva de care n-ai mai gustat. Și Domnul pregătește pentru tine. Fii liber în dimineața asta. Te lăsa orice prejudecată. Și spune, Domnule, acum ceea ce dai. Acum ceea ce dai. Aleluia. Astăzi pe aici. Vrei să primești vindecare. Și nu mai treci cu boala ta acasă. Aceea cântă. Ce mare ești. Ce mare ești tu, pe puterea ce mare
ești Dumnezeu. Hai să ridicăm mâinile. Suntem în picioare. Ce mare ești tu. Așa, toate. Ia uite în cer. Repetăm fără orcă. Toată biserica. N-aud, mai tare. Lasă, ce mare ești fără instrumente. Ce mare ești tu. Cântă biserica. Ce mare ești tu. Toți vor vedea ce mare ești Dumnezeu. Încă o dată, ce mare ești. Ce mare. Ce întâmplă ceva aici? Aleluia! În plan spiritual au loc aici biruințe. Când tu cânti ce mare este. Ce mare ești Dumnezeu. Ce mare ești tu. E cineva bolnav de cancer în dimineața asta aici? E cineva care a fost diagnosticat cu cancer? Aș vrea să vii aici în față. Dacă e cineva care a fost diagnosticat cu cancer și care a avut e cineva care a fost diagnosticat cu cancer? E cineva? Mai întreb încă o dată, e cineva care a fost diagnosticat sau cel puțin a fost suspect de această boală? Nu-i nimeni? Poate vă întrebați de ce stau cu ochii închiși. Mai prefer să văd în Duhul. Pentru că trăiesc prin credință, nu prin vedere. Atunci când suntem cu ochii deschiși, ar putea să vedem tot felul de fețe. Tot felul de expresii. Ce mare ești Dumnezeu. Ce mare ești tu. Mare ești. Ce mare ești tu. Domnul, ce mare ești Dumnezeu. Așa se întorci în stânga și dreapta, te binecuvântezi pe cei de lângă tine și să le spui ce mare Dumnezeu avem. Haideți, salutați-vă! Sunt unii care sunt pentru prima dată aici, sunt unii care stau lângă tine și poate nu e văzut niciodată. Așa să-i binecuvântezi. Nu te opri, să binecuvântezi cât mai mult. Știi de ce? În momentul în care binecuvântezi cât mai mulți oameni, s-ar putea ca binecuvântările pe care le dai să întoarcă peste tine. Hai! Binecuvântează cât mai mulți oameni, binecuvântezi! Te binecuvântezi, frate Dan, te binecuvântezi, frate Goleanu, te binecuvântezi, Dorine, te binecuvântezi, frate Mariu. Aleluia! Așa să binecuvântească cât mai mulți oameni. De felul cum binecuvântează, așa mă binecuvântează Domnul, mă binecuvântezi. Aleluia! Mă binecuvântezi, mă binecuvântezi. Aleluia! Ne ocupăm locurile.